Salutare toată lumea! Astăzi facem un unboxing la un Sweets Sports Drive. Da, mi-am luat-o și hai să trecem la unboxing. Uite, puteți aici, Muriel. Chiar că mi-am luat-o, da. Hai să începem locul. Salut! Abonați-vă la Kendama Brothers 2. Apropo. Am făcut 45 de abonați, bă. Nu s-o ating și eu. Ai de pana mea. Da, avem aici Kendama. Mi se pare că e maple. Aici are... Uite, Ai, cu blitz. Aici are semnul Sweets gravat. în fine, aici cred că știți ce e, așa că nu mai să știți. Scoate-mă stickerele. Așa se scoate Kendama. Bă! Kendama are un pattern, da, ok. Așa, avem aici un sticker Immense Sweets. Oh. Avem aici o grămadă de stickere. Mamă, bă! Ce genial! Și Iau și unul de la avem mine. aici o ață, cred că se vede aici, și cu extra, Stai. Arată. extra string. Învață jos acolo. Așa. Și mie îmi dau să-mi dea un sticker din astea. Da, stați cum astea. Punem puțin pe pauză. Și? Ok. Avem aici Kendama, mamă ce bine scris. Da, e maple. E maple, da. LOL. Se aude bine. Fă și un sound check. Pune pe cupe. Mamă ce bine stă. Oh! Oh! Ok, ia să ne pe lunar cum stă. Easy. Mamă, fai ce bine stă aici, bă. Așa. Ok, ața este de 4 degete, perfect. Se aude, mamă ce bine se aude. Mamă, maple! Așa. Se aude foarte bine, hai să dăm niște tricuri acum. 3D. Mamă ce ciudat e. Pas. E nouă, ce să faceți? Băi! Mă și dau gol aici. Da un spike. Stand play. Va da și bani niște tricuri acum, așa că hai să începem. O simți? Oh, baby. Ia asta, ia dă-mi E milă de ea. Hai. Hai că mi-e de geagă. You're so fucking precious when you smile. Are trekking-ul foarte bun. Nu mi-am dat seama. Tot ce vreau să spun, are trekking genial. Hai bă că ți iei clickbait de la muzica asta. Clickbait, report. O ador. Și da, cam asta a fost acest unboxing. Nu uitați să dați și acolo un like. Să vă abonați la Kendama Brothers 2, aveți link-ul în descriere. Cum să nu? Cameraman perfect și... O dată a fost Și da. Și da. Pa! Pa!